Bun, salutare tuturor, ăsta e primul meu videoclip de pe canal. Sper să vă placă și să terminăm și cu intro-ul și să începem. Bun. Mi-am descărcat eu, mi-am instalat de fapt GTA Mamaia. Trecem peste. Bun. Bun, o să-i dăm joc, pentru că am mai jucat niște misiuni, dar ca să vă arăt tot jocul. Este Vice City-ul normal, numai că cu niște mașini românești și locații. Casinul nu se aude pentru că așa ai făcut jocul. Să trecem peste. Undeva în Mamaia. Să pornim! Frânele în jocul ăsta sunt. Avem și lăgănașul de poliție și bineînțeles. Lăgănașul. Asta nu ce cum de cursarea și asta. Luăm pe lăgănașul, băie. Lăgănașul. Hey, you hear me, baka? Asta e episodul 1, să vedem dacă vă place și dacă strâng, să zicem, 100 de like-uri, așa pentru început, continuăm seria. Bun, trecem peste cutscene, că cine a avut GTA Vice City, toată lumea știe. Bun, să mergem la misiune. Vedeți? Ușa. Pentru că eu când eram mai mic, jucam mult jocul ăsta. Numai că acesta este un mod cu GTA Mamaia. Parcăm și un mod. O să parchez în parcare.
O, va. Scuze. Aici nu e parcare. Ba da. Până aici șmecheranul. De fapt, știi ce? Hai că am avut și un locan de pe ei. Nu mai locan numai asta. Bun, nu știu dacă se aude pentru că eu vorbesc cam încet. I have to get the code for. Bun, și cum am zis, dacă se strâng like-uri, o să fac tot posibilul să continui să facem. Perfect parking. Altă viață. Nimic nu e mai frumos ca Logan și nu se iau motor.